Ce viață. Salutare tuturor și vă extra un nou episod de Minecraft Survival Games. În acest episod o să ne jucăm împreună cu X-Raider și Rafael. Yay! Aha. Și da, o să ne jucăm contra Casante, cel mai broken top laner E E pe ok. YouTube. de pe YouTube. Suntem aici cu bossul grosu, Scarlet XO, F89012509812545. Mamware. Nu mai. Nu se mai Nu face. mai. În echipa adversă sunt niște adversari foarte puternici, niște divizii extraordinar de mari. 5 challengeri, 1000 LP-uri fiecare. Pe mid e Zukil, pe junglă e Karasmai, Ăla greu, nu mai zice. pe top e Finn, pe AD Carry e Aggression și pe support e... Dragos ne-o dă. Da, numai Dragoș poate joacă cu Tam Kenji. Și în acest episod o să încercăm un nou build pe Zeri, se numește Full Clear and Lose. Full clear că nu mergem pe top și strategia asta am furat-o de la Ololoș. Dacă nu știți cine e Ololoș și prieten cu Take My Fury, eu sunt Take My Fury. Da, foarte bine până acum. Și cam Da, asta a fost extraordinar. video. Asta a fost video, pare că suntem de 5 minute în loading screen. Trebuie să iei ca să știi cum să dai. Da, nu te zice până acum. Bun, și în acest episod o să vă arăt de ce Yumi cu boți este cel mai broken locul pe care l-ai putea face. M-am uitat la Veicar versiunea a doua pe Twitter, din Twitter, TWITTR, și am văzut acolo că dacă ții boți pe Yumi, One Take My Fury, mă credeți? penetrarea armurei, nu, magică, din magic din asta, știi? E puternic. Aaaa! Da. Deci Are cam logică. aici tempo letal pe Zeri, împreună cu secerătorul obsidianului în cură. E recolta întunecată, e. Nu, că ții... Nu se ești până aici ăsta. Nu se vede, mă, nu nici mie ți se ia. Bun, a început meciul, trebuie să ne concentrăm. Adversarii, v-am zis, m-au recunoscut deja că sunt Take My Fury. Dar este ok. O să-i oprim, nu-i problemă. Cuceritorul e foarte puternic pe Casante, dar o să trecem și peste. Ne jucăm aici pe contul de Stop Dating. Să se oprească mafia. Nu mergem mai episod. Nu, că am cred cu prețul. Sau nu, hai, gata. Continuăm. Nu e problemă pe asta. Cristi Ololoș în acțiune. Deci video acesta vreau să fie trimis către Customs România, ca prietenul meu Aggression, gen Andrei, să își ia în bani, pentru că nu se joacă cu script, în ciuda dovezilor care s-au acumulat. Deci, știu că... Hai să vedem cum a zis Pochi ăla. Da, eu mi-am luat bani pentru că am Bogdi de la Salut Bogdi. În mulțumim că te-ai jucat la customer și chestia aia. Dovezile s-au acumulat până în punctul în care nu mai există niciun loc de dezbatere sau posibilă apărare din partea voastră. Gen, deja mamă, îmi bag contra Tam Kinch cu cometă și deja mi-a dat un Q, mi-a luat 111. Nu-i problemă. O să-l bagă. Deci am pus prima oară în Q, că așa mă pune în jocul. Și se numește Burst Fire. Din Chickeny Fire, ca pe CS. Și acum pac, o să dau pac. Nu-i problemă, guys. Din video acesta este făcut pentru toate clasele de scriptări. Toate clasele sociale. Nu contează dacă băg X și 0 bagă X, din astea Script nu să contează. fie. Script să fie. Jason din ăla, cum au văzut pe la chineză. Nu există limbaj de programare, gen dacă codezi C++, Python din astea, JavaScript, nu, scripter. Gen JavaScript, știi, script. Na, și m-am zis, Customs România, cel mai bun server de România de custom.
prinde scriptări, gen agresiune de-abia a putut să fie înfrânt. Agresiune de-abia a putut să scripteze acolo. Dacă Da, a îmi- putut, gen, era Pablo ăla, moderatorul îi zicea, hai mă, agresiune, de o partajare să Era vedem cum Pablo, scriptezi. am crezut că e Pablo Escobar, la cum Pe vorbea. bun, pe bune. Da, și am încercat să nu scriptăm, dar știi, gen, toți suntem scripteri. Știi, cum mi-a zis Bogdi, că mi-a scris pe engleză, că pe română nu era. Take your squad back. Aaaa. Da, rău. Ah. Ia uite-l pe ăsta. Cine, mă? Ua. Eu. Cine? Băgă-mi E cineva? Pablo Escobar aici. Ia uite-l pe Ah. Pablo Escobar, mâncați și pula ta cum am ajuns. Băi, Pablo Escobar. Deci aici GGB, Gabi Goviță Boss. Însuși Incredibil. șeful. Însuși șeful. Aici Tam Kench. Coai, dar are cancer! Deci flash-ul acela a fost dat la impresie pentru că n-am putut să-l Casante dau are acum. cancer. Pentru că fac videoclip pe YouTube. Gen, facem videoclip pe YouTube și trebuie să fie ecranul gri ca să vă explic ce facem aici. Bun, deci în episodul acesta o să ne jucăm full crit serii, incredibil. Deci nici Și măcar doar în la... episodul ăsta. Deci doar în episodul acesta. Build-ul acesta este inspirat de la scriptorul Aggression. Nu o să înțelegeți. E greu, rău. Gen numai pe băgăi să-ți apară alea, gen take Kraken, știi? Nu. N-ați înțelege, e pe engleză, știi? Și... Da, build-ul acesta a banat jumătate din server. Atât de broken. Take it once, it's forever, știi? E Pentru build-ul Bogdi. care i-a făcut spume la gură lui Bogdi. Păi, Bogdi sărac când a văzut build-ul ăsta a zis no, take your squad back, it's too much. For me. Păi na, Bogdi a zis, zicea we don't want it, de parcă era serverul lui, dar Bogdi sărac. Hai. Și om sărac după ce banează îl pune tot pe Bogdi. Zice, hai mă Bogdi, dă tu 20 de mesaje pe Discord. Îți dai seama, la greșit întâia n-a primit mesaj, că Bogdi n-a putut, Bogdi era în pauză de masă ca moderatorul Discord. Și na, îți dai seama. Până acum mai bine, scorul e 2-3, ca la fotbal. Ne cam conduc la pauză. Da, ok, iese biletul. E Dacă cum nu, trebuie să fie. momentan Dacă nu, Tam nu iese, Kench, bagi al... Dacă nu iese, bagi al bilet. se poate vedea că Tam Kench, gen însuși Tam Kench, este Real, alt, am prins real. este alt YouTuber, se poate vedea că se joacă full puterea abilităților Tam Kench. Aproape ne-a bătut, dar o să-l batem noi pentru că, na, v-am zis, build-ul ăsta e interzis la customs în România. Bossul grosul este boss și gros. Nu mai trebuie să vă spun și na, Tam Kench-ul ăsta de-abia așteaptă. Nu știu ce face. Sunt pregătit aici să dau fantomă pe Tam Kench. Dar nu o să, n-ați înțelege, gen, pac, 118 pe basic, foarte broken serii, foarte broken, stați puțin. Da, și adversarii deja, you are not the smartest, deja au văzut build-ul, nu-l înțeleg, dar o să înțeleagă. Bossul, grosul, incredibil acolo. Enervează adversarii. Este o strategie, dacă nu puteți să-i bateți pe adversarii, Jucați la pe mental. chat. Exact. Credeți că noi suntem mai buni? Nu. Suntem doar mai scriitori. Deci, Eminescu, înainte să scrie Luceafărul, a dat 2 meciuri de solo queue, le-a M-a pierdut sunat pe mine înainte să scrie ce-a făcut. și bossul grosul ăla spre. Pe ce? Intră materia de bug așa? Aoleu, Tam Kench full abilitate. Nu se poate așa ceva. Bă, ce căutăm ăsta aici la mine? Bossul, grosul, m-a inspirat, am reușit să înving demonul. L-am bătut pe Tam Kench. Nu se mai poate așa ceva. Și acum o să vă arăt ce mai broken parte din build. Tată. Îți iei Kraken. Kraken gen Kraken. Da, la rău. Gen Kraken măgălă, știi?
MGL, că pot să zic așa, că nu știu. Nu știu cine e ăla. Acum am... Deci Ione deja Vrea este să-mi înfrânt, dea aici la este DVD. înfrânt. Nu se poate, nu se poate așa Scris ceva. în cuvintele secrete, bani pe casă în România. Exact. Și acum vine Bogdi și o să ne explice care e situația. Salutare toată lumea și bine v-am regăsit, eu sunt Bogdi, iar în acest episod o să vă arăt cum să fiți moderator discordian. În acest episod o să-l banăm pe Aggression pentru că am văzut un videoclip. Pasul YouTube. 1, banează. Pasul 2. Pasul 1. Repetă. Bă, nu i-a dat mesaj. mă. Pasul 2. Pasul 1 e destul de bun. Rămâi la 1, stick to the one. Bă, Deci aici bossul Grosu ne inspiră încredere, așa că o să-l batem pe... Mamă, vedeți, Tam Kinch este challenger, de-aia a dat Q așa. A vrut să ne dea predict, credea că ne jucăm pe ping de Coreea și că sunt puțin mai la dreapta când sunt în stânga. O să înțelegeți, o să ce înțelegeți. foame, mă, tată. Stop e-dating, nu se mai poate. Ne vedem aici pe desta așa. Pe Rift, cum s-ar zice. Pe Oare Rift, ce gen. mafioții Gen- aia răi. Na, da flash. Cum mi-a zis mie Bogdi, Veni pe am mine. varză fără script. Bată mai tăi să joci, după aia folosești script. Să aibă 3 warduri acolo, că nebunesc. Ia uite, mă. Bine. Bossul Grosu deja, știți pe Ia, vino, baby, Da, încoa. mana. Ia. Boom! Boom! Hai A pe nebunit bot, tata. nu ăla, că ăștia sunt overgrading. Bossul nebunit Grosu tata. înțelege. Stop e-dating, nu poate să fiu Pitfalls, nu poate să fiu Hai direct pe bot, Bă, hai direct pe stați, bot. mă, nu-mi zici mie ce să Și- fac. Na, Nu sunt câinele tău, ai înțeles? Bossul Grosu de neu. Acum, eu vin numai să iau kill-uri. Mă, la mine e afacere. E fix ca Afacere. melodia, merge bine afacerea, mai bine nu se putea. Că ghise, fac bani cu ochii închiși. Bossul Doamne. Grosu e cel mai mare trapper, dacă nu știați. Ian, înainte să scoată piesa, îl întreabă pe Bossul Grosu. Bossul Grosu, e bună piesa? Mă, foamea din galați. Exact. e. Se poate. Moare, moare. Se cade din picioare taxul mare. A căzut. Se pare că 1, 0, 2, 3, 9, 4, 6, 6. A murit. Bă, eu îmi greșesc build-ul, bă. Vedeți? Build-ul Bă, bă. acesta de neoprit. 3-1-0. 400 gol bounty, aproape 10 CS pe secundă. Nu ne oprește nimic. Dar vom rezista, vom rezista. Bine v-am găsit la un nou episod, iar în acest episod o să Brand Jungle. Deci, uite lui Brand, Nou tău episod, e a treia oară când aud. Dar zic că lui Brand, Brand este Messi. nu se poate, nu se poate. Știi bancul cu nasus? Nu. N-a și suges. Eu am făcut. Bună, bună. Doamne, Aoleu. Asta se pune Nu se direct pe poate. TikTok. Nu se poate, TikTok, pac, pac, harcea, parcea. Gen, schemele acestea nu le vedeți nici măcar la chinezi când fac așa, când se bagă în castă, Doar fac la astea. chinezul vezi când Doar la ține exact. space-ul. Doar când ține space-ul, atât se poate observa. Deci, chinezul m-a învățat cum să kitez și Da. după 20 de lecții de la chinezul, mi-am luat bani pe casă în România că sunt prea bun, sunt scripter. Scuze. Uitați aici, uitați aici, uitați aici. Kite like a scripter. Episode 1. Step 1. Bă, foamea, Do bă, playing like this. Step 2. Only English just like my homie Bogdi. Step 3. Deci ăla au fost doși de Q de Coreea de la, uite, Am murit. scripter, uite, scripter, da. Stop Doamne, cum eating la is dominating. Al meu are paralizie pe creierul mic, ăla pe Tam Kinch. Ăla pe Tam Kinch, v-am zis, face și el acum un video, se numește Fula pe Tam Kinch către luz. Nu ne va opri nimic. Și iese. Nu o să vorbim despre build-ul lui. Am bătut. Nu? Bossul Grosu a fost driblat de Ione, în condamnat driblesc cu Ione. Ah, crezi că îl bagi pe loloși. Hai, că am Clipul plecat. acesta o să meargă direct pe drop. Dacă nu... Dar ultimata, poponerul. Gen pe Minecraft, știi? A pus fată lângă patru, Bossul Grosu.
Bă, ce puponare e copilul ăsta. Nu pe tot. Gen, în joc. Nu, se fute în curierul. Mama, tata. Serios, nu mă să fut din curirele. Da, și după cum se poate observa, Chris este într-o situație de 1-1 cu acest negru. Dar nu Gen- este nimic, nu, Cristi nu. are script. Cristi Nu, Fior are negru script. doar ca culoare, nu altceva. Uite, Da, da, doar ca culoare, da. Deci Cristi, uitați-vă la Cristi cum caitează acest turn. Deci efectiv el ține doar space-ul activat. Eu mă Și duc Are ratează cerculețele, puțin Q-urile dar pe nu știu, turn. Da, Bă, se ratează puțin Deci, Q-urile pe frate, turn că Lux, na... îi facem drive-by ca la negri, știi cum scotea pistoalele pe geam. Fă mă copilul ăla mai pun ăla. Doar ca culoare. Unlucky. Da, ăsta cred că are și script, că mă vede când dau W. Nu se poate, e de la casă. Mă, puponarul ăsta, că intru în casă peste el. Care e Bogdan, manager de la... Bă, dar nu-i manager, că dacă era serverul lui, măcar ziceai. Tot îmi bag What? Ce pula mi-a în el. făcut ăla? Hai, Deci, aoleu. Acolo Mamă, ce suntem vină! de- Deci acolo mi-am dat EU, dar Casante Too ne-a bad, too oprit, bad. ne-a dus după în Siria, după ce ne-a dus în Siria ne-a driblat puțin Ionei, dar nu e problemă, meciurile trebuie să fie mai interesante, așa că Ash, după ce că avea 9-2, îi lipsea 1000 gold, așa că are 1000 gold, ca să fie meciul mai close. O să ne luăm Wits End, Ok. ca să ne protejăm împotriva lui Full AP Tamkinch către Luz. Nu, e problema. Dar Ce pot greu. siguros. Ca un Durex sustra... Sigur și nu. Pentru cei care nu au dat încă deja like la video, nu știu ce mai Să așteptați. nu dați, să nu dați. Nu știu de ce mai sunteți aici, dar video acesta v-am spus, Take My Fury, a vrut să filmeze, să apară în video, dar n-a avut loc. Actually. Nu încăpea nasul. Glumim, just a joke. Da, și Mamă, dar cum joacă asta, că mi-a luat și kill de pe mid. Acum vedem. acum o să ne batem cu roșu. După ce o Bă, să tu mi-ai batem cu fă... roșu. Bă, deci tu ești atât de simțit? Redul luai, da? Dar mi-ai furat și ciorile, mă? Nu am înțeles nimic. Deja jungla noastră a fost driblată, nu înțelege. Hai pe mică, îmi bubuia orta. Ia uitați, pac. Boom, drive-by. L-am călcat pe cap pe stradă, ești prost ca la negri am făcut. Ia uite ce negru. Dar... Ce-mi place cum dansează țiganul meu, mă. Da, Zeri nu este un campion OP, după cum se poate observa. Deci, după cum se poate observa, băiatul pe Ash este scripter, deoarece eu eram Bun. aici și ulta s-a dus aici, gen a vrut să-mi dea predict la flash, A dat dar n-am dat predict? flash. Da. Mă să-l calc probabil de pe top. Deci aveți grijă la scripter, sunt foarte mulți pe Customs România, mai ales Mai ales eu. mai ales Aggression și după Cristi Fiora, Take Your Squad Back. Da, video acesta o să îți facă ravagii pe YouTube, deoarece situația de pe Customs România este una incertă, să spun așa. Știu că acum par puțin reticent cu ce spun, Foarte Mai prost de frumos. cuvinte de-astea că nu mai înțelege Bog de video. dar Bogdi... Dar nu face o boală și al lupul ăla. Hai de pula mea, coi! Cum i-aș spune lui fratele Bogdi, take your squad back, we don't want it. Prin Să nu e rogi doar el pe el. engleză, că... Gen, fratele Bogdi, 2 vorbe română, 2 vorbe pe engleză. Două vorbe și un cuvânt, ori îmi dai pis doar te fut. O vorbă mai bătrânească. Coaie, m-a dus la nicări, la dragon. Bă, Bine, gen, la sneakers, gen, acolo era sub Mă folosi că ne dă copyright. nu se Îmi dă poate. Și, na, video Am acesta, vrut să zic nicer, coaie. Am vrut să zic nicer. Gen, nu niggers. Hai de pula. Jos, prostule! Niggers, da, niggers. s-ar putea să pierdem meciul acesta, e greu, dar vom juca, vom rezista. Da. Știi cum e aia, trebuie să fie close meciul ca să putem să-l punem pe YouTube. Echipa inamică o să facă baronul Nashor, păcat că nu s-a Băi, spus. seară, dimineața minunată. Mulțumim, La fel, Rareș face parte din echipa inamică, de a Trebuie să se De culți auz. acum. Ma face Da. win trade.
Da, Win trade, win deci trade. să înțelegeți, fac win trade, că dacă Ba, nu mai îmi furați un setam ară, puponare. Draven-ul meu scriptat, era mult mai mișto, gen. Dar Nu vă știu cum mulțumesc să- frumos, da. Nu știu cum să Bă, vă tu mi-ai și explic. broască. Bă, muie! Nu știu N-am cum să avut vă... setări de la chinezul pentru acest custom din Custom România, dacă mă înțelegeți, îmi pare rău pentru acest videoclip, dar eu o să părăsesc canalul de Voice în seara asta, în dimineața asta. Este ok, Rareș, este ok. O să revin cu noi puteri în această zi cu setări de la chinezul, se va numi Chinese One Scripting. The Chinese one. Francez, Pentru vezi Bog, că acum de e ce the French zon? one, nu? Vezi că acum e the French one. The French One Scripting. O să Scuze, o senior. să vă pop din pis la Ilo de la mine, cum îmi place mie. Nu e o problemă, nu e problemă. Nu e problemă, ne reformulăm. Ne Se refacem. observă că adversarii chiar joacă, ne V-a vor pupat. înfrânge. Aveți La grijă de voi. revedere, Rareș. A, Hai pe mid, că se dă clutch. craci. Și acum- Nu dau craci, nu mai eu dau craci. Acum bossul Bine, grosul bă. se duce, bossul grosul. Trebuie să-i rostiți numele ca să nimerească abilitățile. Ione ratează tot, dar tot ne bate pentru că e un campion șmecher. Ne luăm slow Da, nu- după slow nu mai după eu am slow. dat damage. Nu s-a dat clutch. Da, Da, nu nu se duce la tot. Atunci Ione am a lăsat. ratat ultimata, dar tot s-a băgat pe noi și ne-a ținut de vorbă. Dar nu e problemă, vom rezista. Iar am fost trimis. În Narnia. Este ok, o să ne healăm puțin pe VT pe mid, ne așteptăm eu. Da, Samira, după cum vedeți, Hai. i-a bătut pe toți. Foarte bine, foarte bine. Foarte Asta era pitoresc. strategia, asta era planul. Gen. Și acum planul este să luăm turnul de pe mid și după să le furăm jungla ca să facem 10 CS pe oră. Nu putem să fim opriți din acest plan. Ai, că-i dus. Nici YouTube-ul n-a înțeles care e strategia. Bun. A venit de Chinese One și mi-a spus un 5 și am zis 5 Aaaa! Da, acum era are, eu. acum are sens. Acum are și să mă bată, mă. De ce intra el pe voi și zicea 5 on 5 ani? Și na, Mi-e place la 5 care face Gugi giga gugi. Nici nu știam că vorbești cu oameni. Hai, uitați-mă aici, ce-o dragonul Acum ăsta. vedeți că minutul 20, 209 CS. E Mie mi se tradiție. pare imposibil. Nici cei mai nebuni. Gen acolo Poponare. s-a văzut scriptul, s-a văzut scriptul. Nu, nici scriptul nu poate să farmeze așa bine. Dar nu, acolo s-a văzut scriptul cu Dojo la Ia. autodash. Nu-i problemă. Așa mai face pe Jason. Hai, Cristi. N-am, mai tem, N-ai, 2500. ba, pula, eu nu m-am. Ok, ne facem mai tem. Să da flash. Acum build-ul o să devină interesant, deoarece o să dăm damage. Dacă ții iteme care dau damage, o să dai mai mult damage decât dai Nu înainte. mare flash. Și practic dacă dai mai mult Da. damage, ai șanse mai mari să faci kill-uri. Și dacă faci kill-uri, dai bine pe tabelă. Și dacă dai bine pe tabelă, poți să faci videouri și să le pui pe YouTube cum o să fie video acesta. Gen. Nu uitați să-mi dați follow pe TikTok. Cipiro. Hashtag Mr. Ololoș. Fac 3 teme Fury, bă. Follow pe Instagram Dănuț Rujancu. SF în paranteză. Și dacă nu mă știați pe Trovo, Osul Gros. Da, Aici foarte o să bine. stăm pe loc să vă arătăm cât de broken este build-ul, am stat pe loc și l-am bătut. O să luăm grompul, adică broasca. Acum 230 CS minutul 21, scriptul ăla, scriptul. Mai ușor. Bogdi, Ăsta fac baronul. Ia, că mă pregătesc. Nu ne-am putut mișca, dar este ok, este ok. Adversarii sunt foarte buni, după cum s-a putut vedea. Stai să iau o gură de aici. Cine e eu pe Samir? Nu știu. E taică meu, ăsta e taică meu. Brian, nu vezi? Posul, Grosul. Hai la baron. Da, și pentru cei care nu înțeleg de ce noi ne jucăm și pe atmosfera așa, toată lumea a tăcut. Baronul, Da. mă. Gen, Ruzan cu acum- băuți. acum o să vină momentul în care o să înțelegeți de ce lucrurile stau astfel.
Deci a venit The Chinese One și ne-a spus că trebuie să filmăm și eu am zis 5 ani, 5 ani, 5 ani. Mi-a zis King Kong, eu am zis hi. Eu vă omor pe voi. Bă, sucrosul, uitați seama. E Din și ce Young. Și o să mergem pe top să mai farmăm puțin ca să facem videoclipul și mai boring cu format, că gen, na, ne jucăm Metin 2 aici, wow. Și Păi, nu te lua de mezi. acum, pentru că o să ne batem cu ăsta, o să punem o melodie. Montaje 2001, foamea e reală. Hai că s-a activat al meu. Wow. Открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать. Может, рядом с тобой, но было Că de montaje. что-то там за спиной меня так обожгло. Dar asta trebuie să-l bagi în teamfight-ul. Нежно я опять мою руку возьми, чтобы вместе купать. И в объятиях твоих хочу я дышать, не могу без тебя Oh, no. Troi, Bun. Da, nu moare, ce dracu campionul ăsta? И я тебе прошепчу, сейчас глаза закрой. И тихонечко так мне на ушко набой. Это тихая кровь. A fost foarte intens fight-ul. Și na, acum o să continuăm să facem 10 CS pe oră. Ne ține bine. O să luăm Hurricane, ca să putem să farmăm și mai bine. Pentru cei care nu știu ce face Hurricane-ul, face ce am făcut eu până acum, numai că mai repede. Și video acesta, pe lângă că e dead, gen mort pentru Bogday, dacă nu înțeles. Da, am dat 2 la ultra aia deci. Scriptul. Și acum, na, să punem din nou melodia că iar începe. Și acum, na. Yo, Acum puțin rap, să nebunească dracu. Cristi Mă Derici. bată, mama. Nici o problemă. Can't stop me. Ia uza. Au, How are you? Altuia, Bogday, nu să înțelegi niciodată ce zic eu aici. Începem. Deci, Eu peste cu în Messi spate, stau în spate. 4 conturi butate, Oh. reducem acum până la stituri în spate, nu o să înțelegi ce face frate, face video pentru că dăm pe tei mai fire pe spate. Și le are pe urte pe frate, dar asta e viața frate. Bine de la frate. Eu nu știu ce faci frate, ai uitat un joc, un om mort frate. beau până la ultimul ban și mă văd colombian. Exact. Ha, pac. Acum stăm în spate. În spate. Yo, e nigger. Ah, Vreau să-i fiu ascult. Открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать. Может, рядом с тобой, но было хорошо. Что-то там за спиной меня так обожгло. Нежно я обними, нежно я опять мою руку возьми, чтобы вместе купать. И в объятиях твоих хочу я дышать, не могу без тебя ждать. Da, banați ca Sante. De acum, dacă vă jucați vreodată League of Legends, banați ca Sante, ca să puteți juca League of Legends. Înțelegi? Pentru că, Normal că l-a făcut broken pe negru poponer. gen, campionul ăla, nu că e broken. E broken. E extrem de broken. Gen, pac, 5 ani și gata, ai murit. Dă cu capul de perete, se trece pe Ui. perete, te văd. Gândiți-vă, e la fel ca Superman vs Era fair. Batman,
Dacă Era Bacon ar fi țigan. fost cu... Da. E la fel versus X-Raider, când X-Raider nu se juca Minecraft. Da, o să continuăm să farmăm, că așa funcționează în jocul, în the game. Și Yo, da, too bad. acum, Că joacă ea și crit cu aia, nu mai știu prea atâta damage de la... acum o să mergem să Ash. ne batem cu Ione pe bot, pentru că e singurul pe care îl putem bate, sau nu, o să le ignorăm pe Ione și o să ajutăm echipa, ba nu, o să farmăm, ba nu, o să Am mergem. modele, O să trebuie jucat mergem. vreodată Renata? Ha? Așa. E prima oară Renata sau? E prima oară, Renata, da. Două ore. Hai, dă-mi. Le-am făcut farsă cu unul în buș. Le-am Deci, făcut bineînțeles, prank-ul. pentru Boghi, de exemplu, dacă e pe ăsta, dă prank, gen. Da, prank, da. Prankster, știi? My homie, Boghi would Bază, understand. ia-ți Cine Elixir bun și e fă... Zukil cu aia? Zukil, nu Teme Fury. N-ați înțelege mesajul. Gen. De pe bază, poate pe ăștia. Gen, acum, lăsați-mă și pe mine să mă bag cu toții ea, vă rog. Păi nu te bază Am și înțeles. cumpărăți Elixir. N-ați înțeles. Ia uite-l. Nu, n-ați înțelege gen e acolo. N-ați înțeles. Cum o să mergem să facem astea? N-avem ce să facem așa că ne dăm recall. Și na, Hai, după... hai. A fost mă asta. N-am fantoma, stai așa, o să mergem pe mid, o să facem 2v8 pentru video, o să facem 2v8. Eu cu Renata stau în spate și gen, îi batem pe toți frate, fii atent. Hai. Stai așa. Move. Ce foame, mă, tată. Gata, hai, începem. Așa face după oameni. Yeah. Hai. Hai, Cristi! Ah, e asta. This is where we all came from. The dreams we have, the love we share. This is why we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share. This is why we're waiting for. Mi-am luat ră? Nu. Bad. Montați foamea 2001. Marci! Mă, că e turbat ăsta pe zereu. Ia auzi, n-auzi melodia? Bă! Eu să-l drag, că și scoate de space și-a apăsat. Păi da, până acum am făcut videoclip, vezi că ești pe videoclip, nu? Oiule. Aici am vorbit despre cum Take My Nose face script. De la chinez. De la The French one. De French one. Mă, dar zici că n-ai mai văzut LP-uri, mă, la cum dai în baza lor, să-mi bag pula. Și gen, N-ai mai- acest video o să fie pentru toți jucătorii care vreți să vă jucați Zeri, nu o jucați pe top, pentru că Păcat în Pentru că România. Pentru că în echipa inamică v-am zis, poate nu o să mai întâlniți Tam Kench full puterea abilităților. Gen complet. Nu. Bă... Și bossul Bun. gros e doar bossul gros e doar unul. Și na, Băi. acesta a fost video. Dacă n-ați dat like până acum, nu o faceți. Da, bă.